Ia uitați câtă cenușă se adună aici la filtru. Dacă nu-l cureț cum trebuie, la următoarea absorpție, aspirare, se împunde și nu mai merge. Ia uitați. Ia uitați aici. Dacă trebuie curățat. Să-l curățăm acum. Deci s-a adunat fix o găleată de cenușă din filtru, plus ce mai e un pic pe jos. Și în filtru mai este în patroanele mai ia. Și acum curățăm aici și după aia punem filtrul la loc. Și cam așa arată după ce am montat totul la loc. Furtunele ăsta pe jos am măsurat. Și acum așteptăm să fie gata descărcarea. Între timp noi am curățat. Aici am făcut, dau drumul la siloz. Adică deschide clapa pentru așa. Cenușa curge. Avem și destulă putere. Mai avem 50%. Uitați. Cam așa se prezintă o tură de cenușă. Încărcat, descărcat și filtru curățat. Bine, filtrul nu trebuie mereu curățat, dar am zis să curăț ca să n-am probleme la următoarea. Ia uitați, așa să fie ridicat. Așteptăm să fie gata și de mai departe. O zi bună, ceau, ceau!